Tu, bețivan, tu obraz de dulău sperios ca și cerbul, nici cu o știre a te bizui vreodată să ieși la bătaie, nici să te ații pânditor de dușmani cu vitejii de frunte, dintre ahei că te temi să nu dai de primejdia morții. Doar ți-e mai bine să huzuri în tabăra noastră cea largă și să dezboi de-a lui daruri pe cine-ți grăiește împotrivă. Crai care storci pe supuși, fiindcă domnești pe netrebnici, altfel Atride, păcatul de acum ți-ar fi fost cel din urmă. Una ți-o spune pe față și jur cu sfințenie mare. Jur pe toiagul acesta ce nu ne mai dă frunze și ramuri, nici în versiva odată ce trunchiul rămase pe munte și o securel ciopline tezindu-l de foi și de coajă, care toiag la județie purta de fruntaș în Ahaia spre apărarea dreptății și a legilor date de Zeus, și jurământul amar o să-ți fie. Veni va o vreme când după Ahile la luptă cu toții ofta vor aheii, dar o să fie târziu, căci tu, chiar cu toată obida, nu vei putea să le ajuți când roaie cădea vor sub arma cruntului Hector, și adânc te va roade necazul că astăzi nesocotit ai pe cel mai de frunte viteaz din Ahaia. Astfel, răstindu-se Ahile, trânti la pământ cu mânie, sceptrul în aur țintat și îndată se puse pe scaun. Sta mânios și Agamemnon în fața-i. Atunci se ridică meșterul cuvântător și craiul pilenilor Nestor, căruia graiul din gură mai dulce-i cura decât mierea, el până în vremea de atunci văzuse trecându-se două neamuri de oameni născute, crescute în cetatea cea sfântă, Pilos, și acum domnea peste vârsta de-a treia. Nestor, cu minte gândind, așa începu cuvântarea: Doamne, ce jale cumplită l-ajunse pământul ahaic, cum bucurase va Priam acum și feciorii lui Priam. Și o să tresalte troienii, căci mare le-ar fi bucuria când o să afle că voi începurăți asemenea sfadă, voi care întreceți pe ahei când e vorba de sfat și de arme, ci ascultați că mai tineri sunteți amândoi decât mine. Eu am mai fost ca tovarăș cu oameni viteși mai de frunte, chiar decât voi, și niciunul n-a fost cu dispreț către mine. N-am pomenit în viață bărbați deopotrivă cu dânsii, cu Piritou bunăoară, cu Drias păstor de noroade, ori cu Cheneu, cu Exadiu și cu Polifem uriașul, ori cu Egide Teseu arătos ca un zeu în făptură. N-au mai fost alții pe lume mai tari de virtute ca dânsii, foarte puternici în arme au fost, și cu cei mai puternici, chiar cu centauri din munți pe care îi stârpeau fără milă. Eu, ca tovarăș al lor, mă dusesem din Pilos, din țara-mi cea de departe de tot, mă poftiseră ei de la sine. După putere luptam singuratic și eu, dar cu dânsii nimeni n-ar fi îndrăznit să se măsure în ziua de astăzi, totuși de mine ascultau, țiind seamă de spusele mele. Hai, dar și voi ascultați, e mai bine să asculți și de altul. Tu, Agamemnon, deși ești puternic să nu iei femeia, lasă-i-o de la început cu ea, dăruiră Danaii, nu te purta o Ahile și tu dușmănește cu craiul, n-a fost vreodată de asemenea cinste părtaș un al doilea, domn de toiac purtător, dăruit cu mărire de Zeus. Dacă tu ești un viteaz și ai pe o zeiță de mamă, el e mai mare, fiindcă-i stăpân pe mai multă oștire. Hai, potolește-te, Atride, și tu, eu te rog cu nadinsul, lasă mânia și cruță pe Ahile, că el este scutul nerăzbătut al aheilor când se pornește războiul.
zise lui Nestor, atunci mai marele Atrid Agamemnon. Vorbele-ți toate sunt bune și drepte, cinstite, bătrâne, dar mai presus de noi toți vrea dânsul aici să fie, să-i înfrâneze pe toți și la toți să-și întindă domnia dând tuturora porunci, dar nu o să-l asculte niciunul. Dacă voinic și războinic făcutul au nemuritorii, datul ia oare și voia pe alții să-i facă de ocară, sare la rândul Ahile și astfel îi curmă cuvântul. S-ar cuveni negreșit să-mi zică mișel și netrebnic, dacă plecam aș smerit și orbește la tot ce mi-i spune. Altora tu rânduiește, dar mie să nu-mi dai poruncă, nici mai îmi trece prin minte să ascult de poruncile tale, însă eu una ți-o spune și bine, înseamnă ți-o în minte. Brațele nu mai ridic să mă încaier cu tine sau altul, pentru femeie că dată-i de voi și de voi mi-e răpită. Însă din tot ce mai am la corabii în corturi la mine, nu vei putea tu nimica să-mi iei cu puterea și sila. Haide, poftește și încearcă, de vrei ca să vadă cu toții cum șuruiva pe loc sub lancea mea sângele-ți negru. Astfel, cu grele cuvinte, amândoi între ei se sfădiră și ridicându-se sparseră sfatul de lângă corăbii. Merse Ahile spre corturi la vase, tot una de înalte, oasta-i cu sine luând și pe menețianul Patroclu, iar Agamemnon atunci spre mare o corabie împinse, puse vâslași 20 înăuntru și jertfa spășirii pentru Apolon și aduse pe fata chipoasa lui Hrises. Iar capitan de corabie a fost iscusitul Ulise. După ce ei se suiră, plecară pe cale de ape, iar Agamemnon da zor să se curețe oștile în scaldă. Toți se spălau și aruncau lăutorile zoile în mare și lui Apolon dau jertfe, ardeau hecatombe de pline, capre și tauri pe marginea mării cea neroditoare. Fumul de arsura fripturii la cer se suia în rotocoale, asta făcură prin tabără ei, iar Atrid, Agamemnon, nu da uitării ce-n sfadă îl făcu să amenințe pe Ahile și s-a întors poruncind lui Taltibiu și lui Evribate, crainicii lui amândoi slujitori deopotrivă de harnici. Mergeți acum la cortul pe unde-i Ahil, pe Leianul, pe îmbujorata Briseis de mână luați și mi-aduceți. Dacă el nu vrea să o deie, însoțit de mai mulți mă voi duce, eu s-o ridic de la el și atunci mai amar o să-i fie. Astfel le zise, pornindu-i cu cea mai grozavă poruncă ei, peste voie pășind pe aproape de marea pustie. Merseră la Mirmidoni, nu departe de năvi și de corturi, unde la flară la cort pe lângă lui navă smolită. Cum îi văzu pe amândoi, el n-a avut deloc bucurie. Crainicii steteră în fața-i cuprinși de rușine și teamă. Nu cutezară măcar binețe să-i dea să-l întrebe, dar, dumerindu-se, așa-i a grăi ca prieten Ahile. Crainici, noroc vouă, sol trimiși de bărbați și de Zeus, haideți încoace, nu voi, Agamemnon e numai de vină. El doar pe voi vă trimise pe aici după fata lui Brises. Du-te și scoate-o din cort, mărite Patrocle, și dă-o celor doi crainici să o ducă, dar martori să fie înaintea prea fericiților zei, tuturor muritorilor oameni și a tiranului Crai. Dacă o fi oare când să mai fie, iarăși nevoie de mine să apăr de cruntă pieire oștile lui,
dar el turbă și orb de cumplită mânie. Nu-și mai dă seamă, nici cată înapoi și înainte să vază, cum la corăbii se pot război fără pierderea heii. Astfel a zis și Patroclu, fârtatului său se supuse, scoase pe dalba Briseis din cort și o dete s-o ducă crainicii. Dânsii, luând-o, porniră înapoi spre corăbii, silnic femeia pășa împreună cu ei, iar Ahile merse și stete plângând pe marginea mării albastre, singur, departe de-ai săi, privind spre noianul de ape, brațele întinse și rugă fierbinte rosti către Tetis. Mamă, de vreme ce-mi detești din naștere zile puține, cinste măcar trebuia să-mi dai mie împăratul olimpic, cel care tună în văzduh, dar nu mă cinsti el acum, cât de puțin, căci marele domn Agamemnomatride m-a înjosit, că luatu mi-a darul și l-are la dânsul. Astfel, a zis lăcrimând, a auzit-o la mamă sa doamna, tocmai din mare din funde pe lângă bătrânul ei tată. Grabnică ea ca o ceață răsare din undele albe. Vine și șade înaintea feciorului ei care plânge și îl netezește cu mâna și zice cu drag lui Ahile, ce plângi tu, fătul meu scump? Ce jale te ajunse pe tine? Spune-mi tu mie și nu-mi tăinui, ca s-o știm împreună, zise din greu, suspinând viteazul cel iute ca șoimul. Știi tu și ce să-ți înșir câte toate știute de tine? Fost am la Teba, cetatea de piatră, împăratului Vultur. Am pustiit-o și adus-am în tabără prăzile toate. Oameni și avuturi, aheii cinstit împărțiră între dânsii pe îmbujorata Hrisei sodeteră lui Agamemnon. Tatăl ei Hrises, ca preot slujind lui Apolon Arcașul, vine la vasele aheilor cei ferecați în aramă, vrând să răscumpere fata-i cu o mare mulțime de daruri, preotul în mână țiind pe o cârjă de aur cununa. Zeul lui Febos Apolon de Ahei se ruga deopotrivă, dar mai cu seamă de Atris, cele două mai mari căpătenii. Cum l-auziră cu toții, strigau, învoindu-se Aheii să aibă rușine de preot, primindu-i bogatele daruri. N-a fost îndemnul acesta pe plag lui Atrid Agamemnon și fără milă respinse pe Hrises cu aspră poruncă. Foarte amărât se întoarse bătrânul și ruga-i rostită. Febos voios auzind că mult mai ținea el la preot. Vașnic, începe să tragă în Ahei de picau din oștire, morți cu duiumul și în tabăra mare zburau ucigașe, de pretutindeni săgeți, dar cum tălcuit unea Calhas, ca un deplin știutor ce gugetă, arcașul olimpic, eu cel dintâi am dat sfatul pe zeu să împăcăm. Dar de asta se înfurie Atrici și, sculându-se îndată în picioare, mă amenință cu o vorbă ce acum o vezi împlinită. Iată că puseră Aheii pe fată în corabia neagră și-o petrecuseră la Hrisa cu jerfe de dat lui Apolon, iar pe copila lui Brises răsplata ce-mi deteră Aheii, crainici trimiși de Atrid adineauri din cort mi-o luară. Însă tu, mamă de poți, ocrotește și apără-ți fiul. Repede du-te în Olimp și acolo te roagă de Zeus, dacă vreodată făcutul i-ai bine cu fapta ori graiul. Te-am auzit doar acasă la tata. Eu însumi adese cum te mândrei povestind că pe Zeus cel negru de nouri, singură tu între zei îl feriși de prăpăd și ocară, când s-apucaseră în lanțuri odată să-l ferece zeii, Hera, Poseidon și Palas Atena, căci tu, o zeiță, dusu-te și te-ai izbit pe marele zeu să-l dezlănțui, iute chemând în Olimp pe cel cu 100 de brațe,
căruia zeii zic Briareu, Egeon muritorii, un uriaș care întrece în putere pe tată său cerul. Dânsul, alături de Zeus, se puse, fălos de mărire, zeii de el îngrozindu-se, nu-l mai legară pe Zeus. Asta amintește-i în fața-i te așterne și apucă-i genunchii, roagă-l de vrea pe troieni la arme cumva să-i ajute și cu înfrângeri pe ahei să-i împingă spre mal la corăbii, pentru ca astfel de craiul lor toți să se bucure aheii și ca să vadă ce orb a fost marele domn Agamemnon, când a făcut de rușine pe cel mai viteaz din Ahaia. Tetis, cu lacrimi în ochi, așa i-a răspuns lui Ahile: Vai, o copile, de ce te-am născut și crescut ca să suferi? Bine ar fi fost să rămâi neatins și neplâns la corăbii, căci numărate sunt zilele tale și scurtă-ți viața. Scris e să mori în curând și totuși nu-i altul ca tine. Nenorocit, în palat te-am născut să fii pradă răstriștrii. Eu mă voi duce în Olimp pe muntele în veci troienitul și astea le-i spune lui Zeus, străfulgerătorul, și poate el să mă asculte. Tu stai până atunci la repezi corăbii, ține mânia pe ahei și lupta încetează cu totul. Zeus de ieri a purces și s-a dus la ospețe cu zeii, spre Oceanos departe, la bunul norod etiopic, și are să vie în Olimp în ziua de-a 12-a. Eu mâneca voi atunci spre casa de aram a lui Zeus și îl voi ruga în genunchi și poate pe el să-l înduplec. Asta zeița grăind s-a dus, părăsind pe Ahile, mult supărat de Briseis cea bine la mijloc încinsă, care cu sila luată i-a fost. Ulise într-aceea, sfintele jerfe ducând, cu vasul ajunse la Hrisa. Cum au intrat în limanul adânc înaintea cetății, pânzele strânseră, le adăpostiră în corabia neagră și răzimară catargul de furcă, dând drumul la funii, și înaintară vâslind către mal la popas de corăbii. Cangea lăsară afund și legară frânghii de pripoane, s-au pogorât după asta cu toții pe marginea mării și-au cărat hecatomba menită lui Phoebus Apolon și pe Hriseis au luat-o din vasul pe mări plutitorul, iar chibzuitul Ulise, ducând spre altar pe o copilă, tatălui ei cel iubit o încrede și astfel îi zice: Hrises, aici mă trimise mai marele domn Agamemnon. Fiica-ți iubită să aduc și să închin spășitoare jertfire pentru Danai, îmblânzind pe Domnul de sus, pe Apolon, care ne aduse prin tabără amaruri și vaiete multe. Asta rostindu-i Ulisei odete și vesel bătrânul, fata aș primi, iar oștenii de grabă pe rând așezară lângă altarul cel bine clădit ale zeului jerfe și se spălară pe mâini și orzul sfințit ridicară. Preotul, brațele întinse și tare începu să se roage: Tu, cel cu arcul de argint, mă ascultă, tu, paznicul Hrisei, care vârtos ocrotești Tenedos și Chila preasfântă. Cum înainte mi-ai dat ascultare la ruga rostită, aspru pe ahei pedepsind și cinstindu-mă astfel pe mine, iată și acum, fierbinte te rog, împlinește-mi dorința, mântuie îndată pe ahei și înlătură neagra urgie. Astfel, rugându-se, zise și Apolonia ascultă rugarea. După ce dânsii se roagă și orzul presare între coarne, vitele înjunghie, grumazul sucindu-le și le jupoaie, coapsele taie din trup, le înfășură apoi în grăsime, împăturindu-le în două, deasupra pun crudele cărnuri,
Despicături cuviosul aprinde și toarnă vin negru. Stau împrejurul fecior și-l ajută cu țepele în mână, după ce arseră buturi și din măruntaie mâncară carnea rămasă, tăind-o în felii, în frigări o trecură, o rumeniră frumos și o traseră de pe jeratic. Când isprăviră cu totului tot și ospățul fugata, benchetuiau, avea parte la fel fiecare între dânsii. Când după asta ei toți potoliseră setea și foamea, cănile ochi le umplură cu vin și cu apă feciorii și tuturor în pocale turnau ca să înceapă închinarea. Astfel aheii pe zeu îmblânzind, câtui ziua de mare, cântec măreț îi cântau și de-a pururi slăveau pe Apolon. Izbăvitorul de rău, el sta veselindu-și auzul, soarele apoi asfințind și lăsându-se amurgul de seară. Ei adormiră cu toții pe lângă odgoane pe maluri, iar dimineață când zorile trandafirii se revarsă, o apucară pe mare înapoi, înspre tabăra Ahee. Izbăvitorul Apolon un vânt priitor le trimise. Ei ridicară catargul și întinseră pânzele albe, care, suflate de vânt, se umflau, iar sub talpa de navă, călătorindă pe mare, vuiau răscolitele valuri. Vasul, tăindu-și cărare, ușor luneca peste ape. Când mai pe urmă sosiră pe aproape de tabăra mare, dânsii corabia împinseră și către mal o dădură. Peste grămada de prunt și puseră în jurul proptele și după aceea răzleți fiecare plecară la corturi, dar, stăpânit de necaz, stătea lângă repezi corăbii, dumnezeiescul Ahile cel iute ca șoimul, de acum. Nu mai umbla nici de cum pe la sfatul ce înalță bărbații, nici la război, ci acolo stătea mistuindu-se în sine, dornic în suflet fiind după valma și larma bătăii. Când se făcu dimineața în oara de-a 12-a, zeii cei pururi atunci spre cer o porniră cu toții, Zeus fiindu-le în frunte, dar Tetis nu uită rugarea fiului, ci răsărind din afunduri pe undele mării, mânecă îndată spre a cerului boltă și suie Olimpul. Singur îl află pe cel care tună în văzduhuri pe Zeus, stând pe a Olimpului culme pe cea mai înaltă din toate. Cade înainte-i smerit și cu stânga luându-i genunchii și sub bărbie, ușor cu dreapta atingându-l zeița, roagă-se astfel și zice împăratului celui din slavă: dacă vreodată cumva între zei te-am slujit, o părinte, fie cu graiul ori fapta, te rog împlinește-mi dorința. Cinste dă fiului meu, care scris e să moară sărmanul, mai timpuriu decât alții, și totuși Atrid, Agamemnon, l-a înjosit mai de un năz, cu sila a luat-u iadarul. Tu, dar, încalte cinstește-mi-l, olimpiene înțelepte, fă ca troienii pe Ahei să tot biruie, până ce Aheii cinste arăta vor feciorului meu și sporirii vor mărirea. Asta i-a zis, nouraticul Zeus nimic nu răspunse. Stete tăcut îndelung, iar Tetis, precum s-apucase, sta încleștată de el și iară îi vorbi rugătoare: spune-mi un singur cuvânt, învoiește-te ori mă respinge. N-ai doar vreo teamă de asta, că vreau să știu bine cât de puțin prețuită sunt eu între zei și zeițe. Dar îi răspunse grozav îndârjit nouraticul Zeus: ai să pui vrajbă între mine și Hera, și vai ce o să fie când mă va scoate din fire, rostindu-mi cuvinte de ocară, dar doar și așa între zei îmi tot caut price. Și într-una mă învinuiește că eu îi ajut pe troieni la războaie.
Tu depărtează-te acum, căci poate să prindă de veste. Eu îngriji voi de vorba ce-mi spui ca să fie împlinită. Iată, ca tu să mă crezi, eu capul mișca voi plecându-l. Semnul acesta între mine și zei e destulă întărire, neînșelător și cu totul statornic și urmat de împlinirei, orice voi spune cu un semn ce voi face din cap întărindu-l. Zise și semn de învoire făcu din sprâncenele negre, pletele-i dumnezeiești din creștetul cel fără moarte. S-au revărsat pe obraz, șavuit de cutremur Olimpul.